Salut! Mă numesc Teodora și astăzi vom face împreună un mic proiect în Adobe Illustrator în care vom stiliza o imagine. Adobe Illustrator este un editor grafic folosit pentru animații, conținut web, etc. Acesta este produsul final. Aveți materialele necesare în descriere. Site-ul de pe care am luat imaginea pe care o vom edita este Unsplash. Acesta este un site cu fotografii fără drepturi de autor. La deschiderea editorului grafic, avem opțiunea de a crea un proiect nou, alegându-ne formatul, sau deschiderea altui proiect mai vechi. Copiem fotografia aleasă și folosim butoanele Ctrl+V ca să o lipim în proiect. Pentru că imaginea este mult mai mare decât dimensiunea proiectului, dăm zoom out folosind Ctrl- și aducem fotografia la nivelul proiectului folosind Scale Tool. Tragem de colțuri până ajungem la mărimea dorită. Ctrl+ pentru zoom in. În dreapta se află layerile pe care lucrăm. Momentan este doar unul pe care se află poza. Deschidem unul nou și îl blocăm pe celălalt pentru a nu ne deranja. Vom începe cu forma feliilor de lămâie folosind Ellipse Tool, pe care îl găsim dând click dreapta pe Rectangle Tool. În dreapta ne apare secțiunea Appearance, de unde putem modifica culoarea interiorului, fill, marginea, stroke și opacitatea. Momentan avem nevoie doar de margini și folosind imaginea ca ghid, continuăm să construim forme. Pentru o ghidare mai bună, asigurați-vă că aveți bifată căsuța Smart Guides. Având această opțiune, programul ne arată centrul, alinieri cu celelalte obiecte și multe alte lucruri. Pentru fiecare obiect desenat, avem un layer în layer, pe care le găsim dacă apăsăm pe săgeata din stânga celui principal. Avem opțiuni pentru a vedea sau a nu vedea obiectul, a-l bloca sau a-l selecta. Creăm și pentru frunzuliță un nou layer și folosind Curvature Tool vom trasa conturul frunzei. Acest proces va dura ceva timp, așa că aveți răbdare. Un dublu click pe aceste puncte de control va transforma punctul în unul ascuțit sau invers. În caz că greșiți, folosiți Ctrl+Z pentru a reveni la pașii din urmă. De asemenea, dacă tragem de aceste puncte, putem modifica forma creată. Dacă ați creat un punct care vă deranjează, folosiți Pen Tool, se află în stânga lui Curvature Tool, pentru a adăuga sau a elimina puncte. Aceasta este de asemenea o unealtă de trasat forme colțuroase. În momentul în care veți așeza unealta pe un punct, va apărea în dreapta lui jos un minus, adică poți elimina punctul, sau un plus dacă este pus pe contur, dar nu pe un anumit punct, astfel poți adăuga un punct de control. Pasul următor este să facem feliile de lămâie. Vom folosi Start Tool, pe care îl găsim dând click dreapta pe Ellipse Tool. Un lucru foarte interesant este acela că dacă apeși săgeata sus sau jos de pe tastatură, până să îi dai drumul formei, îi se va multiplica sau micșora numărul de colțuri. Le voi construi pe acestea pe layerul primei lămâi. Opțional, puteți micșora opacitatea imaginii de pe fundal pentru a nu vă deranja prea mult. Nu uitați să blocați layerele pe care nu le folosiți, pentru a nu vă încurca în obiecte. Cu Selection Tool modelăm forma, iar cu Direction Tool, care se află în dreapta precedentei, rotunjim colțurile. Mai întâi apăsăm pe colțul pe care vrem să îl rotunjim și tragem de bulina de lângă el spre interior. Multiplicăm forma și le așezăm după cele din imagine. Eu le-am adăugat o culoare orientativă pentru a mă ghida mai bine. Feliile reale nu sunt exact egale, de aceea am adăugat câteva retușuri la final, fiecăruia în parte. Urmează o parte interesantă în care umplem formele cu culoare. Reglăm opacitatea imaginii de pe fundal la maxim și ne vom ghida după culorile originale. Selectăm formele și folosind Eyedropper Tool, colorăm după imagine. Pentru cercul cel mai mic, vom folosi un gradient. Gradientul este o combinație de două sau mai multe culori.
în librăria culorilor găsim și o secțiune cu gradiente, deja create. Alegem opțiunea Radiant Gradient și ne jucăm cu nuanțele și opacitatea lor. Putem adăuga sau elimina nuanțe. Cu Reverse Gradient schimbăm așezarea nuanțelor. Putem modifica pe parcurs orice dacă nu ni se pare că arată tocmai bine. Aceasta este prima felie de lămâie. Pentru că este așezată mai sus față de celelalte, am decis să îi adaug un gradient lumină. Acesta este un gradient normal, care conține doar două nuanțe de alb, una cu opacitatea 100 și cealaltă 0, în forma obiectului la care vreau să adaug. La fel ca și la celelalte obiecte, ne jucăm cu opacitatea și așezarea, până ni se pare că arată bine. Vom face la fel și cu celelalte lămâi, ajutându-ne de ce am creat deja. În general, pentru o muncă organizată, este bine să folosim diferite layere pentru fiecare grup de obiecte, cum sunt aceste lămâi. Aranjăm layerele astfel încât la colorare să se vadă toate. Pur și simplu le tragem unul deasupra celuilalt până ajung într-o ordine crescătoare. Trecem la frunză. Îi adăugăm o culoare folosind Eyedropper Tool și îi scădem opacitatea pentru a putea vedea detaliile pozei. Blocăm layerul secundar. Pentru un efect 3D, cu ajutorul Curvature Tool, vom construi umbre și lumini. Tot cu aceeași unealtă vom urma conturul nervațiunilor frunzei. Acest proces va dura ceva mai mult și necesită multă răbdare. Aranjăm elementele frunzei încât să arate cât mai bine. Am adus nervațiunile sub umbre și lumini și le-am scăzut acestora opacitatea. Observăm că spatele frunzei a rămas nebăgat în seamă, așa că îl facem cu aceeași metodă ca și la celelalte elemente ale frunzei, plasându-l la final sub toate layerele secundare create până acum. Și cred că o să mai adaug câteva nervațiuni aici sus. Așa arată fără poza de fundal și observăm că ne lipsesc umbrele. Așa că vom construi un layer nou pe penultima poziție, în care vom trasa 3 cercuri, poziționându-le în locul umbrelor. Încă o unealtă interesantă în Adobe Illustrator este Shape Builder Tool. Selectând cele 3 cercuri împreună, putem cu ajutorul acestei unelte să le unim într-un întreg. Așa arată obiectul nostru acum. Îi atribuim o culoare potrivită unei umbre și iarăși ne jucăm puțin cu opacitatea. Mult mai bine cu umbre, nu? Facem același lucru și cu frunza, construindu-i umbra cu Curvature Tool unde este nevoie, ajustând după bunul plac opacitatea și forma. Un pas foarte important este să adăugăm fundal. Dacă sărim acest pas și salvăm proiectul în JPG, programul ne va adăuga de la sine un fundal alb, dar strict cât să ne încapă toate elementele vizibile. Cu Rectangle Tool urmăm conturul formatului și atribuim o culoare după bunul plac. Eu am ales acest gri. Cu fundalul selectat, mergem la efecte și putem adăuga o textură. Avem mai multe opțiuni aici, dar eu am optat pentru Film Grain. Putem și să edităm în dreapta efectul. Așa va arăta fundalul meu. Salvăm câteva retușuri și gata! Pentru că munca noastră trebuie să fie protejată cu niște drepturi de autor, ne putem adăuga opțional numele. Eu am optat pentru colțul de jos dreapta. Cu Type Tool trasăm căsuța textului. Ștergem textul suport și ne introducem numele. O să ne apară o secțiune caracter, unde avem diferite posibilități de a edita textul. Puteți să vă jucați cu ele și să vă creați propria semnătură. La final exportăm proiectul ca PNG sau JPG. PNG nu va adăuga un fundal de la sine ca JPG, în caz că nu ai pus unul, și îți va salva fotografia strict cu ce elemente ai creat în ea. Adăugăm un nume și exportăm, optând pentru o rezoluție ridicată.
Acesta este produsul final. Mulțumesc pentru atenție!